Violențele din școlile câmpinene ar trebui stopate. La această concluzie au ajuns reprezentanții administrației locale după ce o altercație dintre două adolescente a pus pe jar autoritățile. Am organizat o întâlnire și s-a desfășurat puțin mai devreme cu reprezentanții unităților școlare cu personalitate juridică, adică e vorba de 5 licee, 4 școli generale și 2 grădinițe, plus clubul copiilor, reprezentanții ai primăriei, ai poliției locale, poliția națională și jandarmeriei. Am discutat despre violența în școli, despre copii care în ultima vreme au conflicte de multe ori din ce în ce mai dure, mai agresive, și ceea ce putem face noi ca să combatem aceste fenomene. În urma acestor discuții s-a luat decizia de a asigura paza în fiecare unitate de învățământ din oraș. Soluția pe care noi am găsit-o, având în vedere că faptul că pentru unitățile școlare nu sunt prevăzute niște sume de bani pentru angajarea unui polițist local sau unui agent de pază, și având în vedere faptul că poliția locală nu are așa de mulți oameni încât să meargă cel puțin cu un om către 12 unități școlare, soluția a fost să acordăm o sumă de bani. Noi am estimat-o deocamdată provizoriu la 410.000 lei în proiectul de buget pentru asigurarea pazei și ordine în școli cu câte un agent de pază pentru fiecare grup de clădiri. Modalitatea de angajare a agentului de pază va rămâne la latitudinea fiecare unități de învățământ, administrația locală doar alocând bani pentru acest serviciu.